fraților! Suntem pe Valea cu Apă. Dar nu de sus, de la jumate, că ne e lene să urcăm. Vedem, mamă. Nu-i bun line-ul ăsta. Aoleu. Avem un pic de urcat aici. Haide, Bejane, că cădem dracu amândoi aici. Te-ai eclipsat? Sunt ceva frunze. De când am aici ultima oară. Dă-i să urcăm. E plin de frunze, nu prea vezi nimica. Alunecă. Vedem acum Valea cu Apă. După, nu știu, o putere de sau niște bazine. Să vedem. Aici a căzut și sepete. Da. Da. Te-ai lovit? Olea clăbuci. Ai, ai, ai. Hai că era să nu mă clipsez. Te buli curul? Da, da. Da, ce săritură! Până la urmă, dăm o putre, da? Deja parcă începe să se întunece un pic, dar nu se face noapte până jos. Să sperăm. Plin de frunze și pe aici. Dă-i pe Jane! Hai, caro, și sunt niște line-uri. Ne-am pierdut toată viteza. Oh, ce bancă au făcut aici băieții. Another life. Another life, yeah. Dă piciorul la jos, mă. Cum se stă pe ea? Nimic aici. Mi s-a mișcat mâna pe ghidon. Mamă, ce era... Să iau șanțul ăla, că n-am văzut.
Am dat o jantă acum. A? Eu era să iau șanțul, că nu l-am văzut. Ce urât îmi face șaua. Ce-ai pus gluga pe cavo? Ți era friguț? Să nu răcești, a? Foarte bine. Mai bine niște rădăcini pe aici. De polovan. Faină partea aia. Aici plin de frunze. Aici trebuia să pună frâna. La jumpul al doilea trebuie să pui un pic de frână înainte, ți-ai dat seama, nu? Am văzut. Păi trebuie să iei mai încet. Nervează că nu prea-mi dau seama pe unde-i drumul de Bejan. Mamă! Ce era de frunze acolo? Aoleu! Ce-rați dau în aia? Să mă opresc un pic că mi s-a desfăcut genunchiera. Aici e șanțurile. Stai că m-am oprit acolo că mi s-a desfăcut genunchiera. Bă, m-am rupt în șanțul ăla. Ăsta aici? Nu, în ăla. Care? Aici. Am intrat direct în el așa, m-am dus. Eram sigur. Te-ai lovit? Bă, ca să nu mă duc, am pus genunchiul și mi s-a dat peste cap. Haideți-o aici în față, mă. Dar nu mai sunt șanțuri. Eu aici am pe emoții. Aici nu era bine. Cu jos să nu dăm de copac. Aha. Să nu fie vreun șanț aici. Să nu se vede nimica. Hai că pe aici. Frână, frână! Da, da, mie. Nu. Erau ca șugubețe. Mi-era să nu fie vreun șanț. Bă, da și mie, dăm vreo cred ceva că e prea prime. E târziu. Da.
Mamă! Nici aici nu se vede nimica. Unde-o fi copacii căzuți? Ce alunecă frunzele astea. Bă, ce alunecă! Nu! Frunzele! Da, alunecă rău de tot! A? Pare rău că n-am avut joc. Oh, nu! Bă! Podul Clifford. Era să mi-o facă podul ăsta. Era să-ți dea cap. Deci cum a fost tura? Foarte bine. Și așa pe final, Kiss you Mara Saon. Hai, la revedere!